Eu nu știu tu cum pot să... Eu așa greu pot să fac poză despre Dar nu ea. fac poze, filmez. Da? Și îți putem trimite pe net filmul. Hai, stai jos! M-am gândit că acum să joc. Papa. Da, are Sisi niște figuri. Ție, mami, te filmezi, iubita? Uite-te, mai dat ce poză. Cara pozează. Seamănă. Câtă jucărie avem și noi. M-am gândit că acum deja mai mărișoară și să joacă de asta și zis să vedem. Și măcar știți o treabă, că după ce ajunge acasă cade lată de oboseală. Eu dat Doamne, Sisi. Opa! Hai să